Dacă te întrebai cât te costă să falsezi, în ghilimele, să falsifici un interior la o mașină, da? O mașină foarte comună. Am discutat și eu despre avantajele mașinilor care sunt foarte comune, că unul dintre ele este acela că găsești foarte multe piese, atât noi aftermarket de schimb, cum a fost la Seat, de exemplu. Am găsit discuri TRV care le au cu 80, mă rog, sunt la vânzare cu 80 de lei și eu le iau mai ieftin fiind importator de piese, dealer de piese auto. Deci, practic, cu 60-70 de lei ți-ai discuri pe spate. Bun, ceea ce e amuzant. Sunt mai scumpe la Matiz. Da, deci avantajul mașinilor comune este că găsești piese aftermarket multe și ieftine și în stoc rapid și orice piesă comanzi în 2 ore o ai. Găsești piese în dezmembrări, găsești mecanici care să-ți lucreze, etc., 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 sunt multe avantaje, dar și Samsari au aceste avantaje. Gândește-te că îți cumpără o mașină din, nu știu ce țară, cu mulți kilometri, vai de capul ei, te-o aduce acasă și îți schimbă niște roți CH mai bunicele, un interior, da? Un detailing, un polish, un parbriz, dacă e cazul, polish faruri cu folie. Dacă sunt piese din astea, dacă sunt discurile omorâte și te costă 100 de lei bucata, pe ce nu le schimbi? Le schimbi, zic eu. Am schimbat eu la Seat. M-au costat la Seat discuri plăcuțe, față, spate, TRV, 600 de lei. Dacă e o mașină la care vrei să urci mult în adaos, pentru că e o mașină bună, uite, țiplă, e nebun, știi? Merită să arunci un 1000 de lei să o cosmetizezi ca lumea, știi? Așa, hai să vă arăt ce tâmpenii am găsit eu. Am făcut și o postare pe blog. Vă dau un scroll prin ea și vă invit să aruncați și acolo un ochi dacă vă interesează. Am un ebook tehnic pe care îl puteți descărca gratuit dacă vă abonați la newsletterul magazinului. Ia apare un pop-up pe site. Vă abonați acolo și în câteva momente vă va veni automat pe mail. Verificați și în spam. Un ebook tehnic de 25-30 de pagini de întreținere auto, informații absolut gratuit. Dacă nu vă mai convine, mai primiți acolo din când în când, destul de rar mail-uri cu promoții la magazin, dar rar, adică nu știu dacă dau 3 mail-uri pe lună. Nu vă mai place, vă dezabonați, nicio problemă, dar ca să primiți ebook gratuit, trebuie să abonați acolo inițial. Deci, dacă intri pe OLX, da? Intrăm pe OLX și căutăm un interior de Passat. Dau un exemplu, da? Ce găsim noi aici? Ia să vedem. Interior complet Passat din piele, 3000 de lei. Ok, ăsta e mai scump că e din piele și cu totul scaune mai sofisticate. 1800 de lei de B7 2012-2015, da? Sunt un pic obosite, dar le cosmetizez, le hidratez, nu sunt rupte, nu sunt cutate, sunt un pic de uzură, dar merg. Deci că e mașina nouă în interior, pac, da? Dacă mai negociezi, uite-l pe ăsta. 280 de lei, latte macchiato, culoare latte macchiato, bine, că zici tu. Ăstea nu știu cum parcă sunt la lumină, dar ăsta în spate cel puțin pare super ok. Îl speli bine de tot, îl împarfumezi un pic și știi ce zice clientul? Mamă, ce mașină cavioară, are că metri puțin, tu știi ce bine arăta interiorul? Nici o fisură, nici o ruptură, nici o cută, nici o urmă de țigară, nu cred că s-a fumat în mașina asta. Mm-hmm. 300 de lei. Cât înseamnă 300 de lei? Înseamnă vreo și negociabil, deci 250 de lei. 250 de lei înseamnă? Vă zic eu, înseamnă vreo 11 pachete de țigări. 11 pachete de țigări îți iei interior la Passat. Da. E amuzant, nu? Știu. Și lista poate să continue. Deci îți iei interior cu între 200 și 2000 de lei. La 1500-2000 de lei îți iei interior din piele full, în stare foarte bună, la mașină din 2014. Deci dacă găsește un Samsaru, o epavă, cum am găsit mai devreme, am discutat într-un clip precedent, mașina asta care are 750.000 de kilometri, care se vinde pe OLX cu 4.700 de euro negociabil, deci asta e mașină de 2.000 de euro, merită o investiție de 10 pachete de țigări, niciun cartuș de țigări, deci e o investiție de 50 de euro, merită o investiție de 50-100 de euro ca să scoți la o mașină un adaus, un profit de 1.500, îți zic eu că merită. Ca Samsar merită să faci șmecheria asta. Găsești orice, adică dacă tu ți-am primit aici, primești lampă. Da, dacă sunt sparte, ciobite, mătuite, vai de capul lor, nu le mai poți polișa, e o lampă aftermarket, ia uite, 264 de lei. Da, uite, interior Alcantara Passat B7 din piele. Deci, uite cum arată interiorul ăsta. Arată bine. Nu e ca nou, are ceva cute, dar dacă ți-e o mașină care are
ca aia 700.000 de kilometri și o dai înapoi la 160.000 și pui interiorul ăsta pe care dai 1.000 de lei, păi iartă-mă, dar ai crede că ăia-s kilometri, adică nu, ți-o iei sigur. Și după cum te spuneam cu postarea, cu blogul de fapt, aici găsiți e-book-ul de care am vorbit mai devreme. Am făcut o postare la modă să dai țeapă cu mașini SH și aici am dat niște exemple. Și aici am găsit, aici am dat un exemplu foarte clar, deci o mașină bună cu 118.000 de kilometri din 2007, da? Deci nu din 2014, din 2007, dintr-o reprezentanță ceva costă 6.800 de euro, da? Iar una care are 400.000 de kilometri sau cât avea asta, nu mai știu, una cu 400.000 de kilometri, vai de capul ei, tot din 2007, e 2.000 de euro. Deci diferența de 4.800 de euro. Pentru diferența aia, Samsarul lucrează. Samsarul schimbă interiorul, dar interiorul ăsta costă 300 de lei. Interior complet, scaune plus banchetă, Passat B6. Da? Deci exact aia, 300 de lei. Hai să facem pe ecran, da? Bun. 300 de lei interior. 500 de lei în polish. 300 de lei. Polish toate farurile, stopurile, toate becurile de pe mașină. Îi schimb becurile de pe mașină, dacă poate sunt slabe. Poate are halogen, să bată mai bine, știi, să fure ochii. Detailing interior, pe lângă faptul că schimbi, da, și ăla te costă, un detailing superficial, așa, fără să demontezi, că am făcut un clip cu detailing și m-a criticat lumea, că, domnule, dar ăla e superficial, că n-ai demontat toate scaunele să le strângi și blablabla, nu știu ce, ok, bun. Un detailing superficial te costă 200-300 de lei, unul șmecher, 800 de lei, cu demontat interior toate cele. Are o problemă, o chitoială, o șmecherie, vopsești peste dacă e cazul. Să zicem că aia nu o punem în schemă. Îi schimbi uleiul, îi curezi motorul, îi speli motorul. Dacă îi faci toate astea, nu te costă 2.000 de lei. Păi merită 2.000 de lei investiție. Poate nici atâta, poate 1.500 de lei. Cât înseamnă 500 de lei? 300 de euro? 300 de euro investiție ca să fraierești pe unul, să scoți în plus încă 1.000 de euro de pe urma lui? Păi merită șmecheria. Cam așa se falsează, în ghilimele, interioarele la mașinile comune. Deci ții mașină comună, diesel, consum puțin, toată lumea o vrea, o găsești peste tot, să te aștepți și la astfel de riscuri, care sunt foarte mari, am discutat asta în foarte multe clipuri, însă din punctul meu de vedere lumea nu știe cât costă un interior. De asta mi-a venit și ideea de clipul ăsta, mulți nu știu cât costă un interior la un Passat, la un BMW, adică la mașini comune care sunt deja vechi, pentru că au fost foarte multe mașini aduse pentru dezmembrări, găsești pe toate șanțurile. În stare bună, ce culoare vrei tu? Ai mașină bej? Bej. Ai culoare latte macchiato? Latte macchiato. Ai culoare neagră? Găsești negru. Ai piele? Găsești cu piele. Da? Deci ai toate combinațiile posibile. Și unul care nu știe și nu verifică și nu a căutat niciodată aceste detalii, nu știe. Și o mușcă și o să-l doară, din păcate. Aștept mai jos părerile voastre. Nu uitați de e-book, îl găsiți pe blog. Nu uitați de Car Vertical și de toate metodele de a verifica o mașină înainte să o cumpărați. Aveți link mai jos în descriere. Vă mulțumesc și ne vedem în următorul episod.